mașina poliției fără girofar pornit. În piața Victoriei de la Timișoara. Unul cu mască, alta e fără. Staționează pe trotuar. Unde accesul altor mașini e interzis. Dacă au misiune specială, ar trebui să aibă girofarul pornit. Altfel cam încarcă normele și dau exemplu prost altor șoferi. Vreau să le arăt problema cu terasa de aici, din același scoar, din aceeași piață, dar mă tem că nu o să înțeleagă, că nici ei nu respectă normele. Aici terasa e împrejmuită din trei părți, deci are trei pereți. Nu putem să o numim spațiu deschis. Stau la masă câte 4-5 oameni, deci e periculos, dar poliția vede și acceptă chestia asta pentru că nu înțelege nici ea cât de periculos e SARS-CoV-2 și ce înseamnă o pandemie. Ce frumos vorbește. E tata numai zâmbet. Abia acum aș pune masca. Bravo. Și aici alături a fost comemorarea victimelor revoluției, care se știe a pornit ca o revoltă populară din Timișoara și după aceea a fost deturnată de mafie, transformată într-un carnagiu și o lovitură de stat.